Salutare micuților și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să vă explic și o să vă detaliez ce s-a întâmplat în data de 27 mai exact miercuri, adică ieri, pentru că eu o să postez clipul, acest clip joi. Deci, marți am sunat medicul urolog și l-am întrebat cât trebuie să mă stau cu sonda urinară, pentru că mă doare foarte tare, mă ustură foarte tare, nu pot să dorm, este insuportabil. Și i-a spus, păi, hai că o scoatem ca să-ți alină suferința. Și m-a programat astăzi, fiind miercuri, pentru voi miercuri este ieri, aș prins ideea, m-a programat pentru la ora 10. La ora 10 și la ora 10 jumătate am scos-o și pentru cine nu știe, prima dată după ce îți scoate sonda, prima oară când trebuie să urinez, după sondă, urinez foarte greu. Eu am stat, a trecut 11, 1, 2, 3, 4, 5, mi-era frică să beau apă. Pentru că știu că a treia oară când am fost la spital, pur și simplu am intrat peste asistente doctor și am urat că am nevoie urgentă de doctor. Dar acum m-am dus la 5, am pornit către spital, am ajuns la 5 și 10 minute, am făcut 10 minute până acolo. Personalul de la, adică cine te primește, nu medicii, nu asistentele din gardă, persoanele de la primire mi s-au părut foarte arogante. Probabil au avut și ei o zi foarte lungă și îi înțeleg, dar când vezi o persoană cu handicap și cu retenție renală, nu poți să te comporți chiar așa. Bun, nu vreau să intru în detaliu. Mă rog, am așteptat, cred că 2 ore jumate sau 3 ore. Norocul meu este că am fost deștept și n-am băut apă deloc astăzi, pentru că am simțit că sunt blocat și am zis, bă, nu beau apă, nu mă fac cu apă, pentru că dacă am fi netare să urinez, poate nu mai am norocul ca data trecută să fie urologul acolo și poate să vreo 3 ore și explodez, că n-am ce să fac. Și am stat 2 ore jumate de acolo. După 2 ore jumate m-a luat urologul, a văzut că mi-a făcut o ecografie, a văzut că asta fiind la 7 seara sau la 7 jumate. Da, la 7 jumate seara a venit urologul, m-a luat, mi-am băgat sonda, iar mi-a scos 2 litri de urină și au văzut, da, că am făcut iară blocaj de vezică. După aia am ajuns acasă pe la 8. Bă, și m-a apucat niște usurimi fără ce oare, niște usurimi și niște dureri și după aia am văzut că de la 8 până la ora 10 jumate, efectiv, nu mai curgea urina. Și pe mine mă usura foarte tare și când am ajuns acasă am mâncat o șaorma și am băut cam 2 litri de lichide, pentru că mi-au fost foarte sete, pentru că pe timpul zilei n-am băut apă deloc. V-am explicat de ce și am băut 2 litri de lichide sau 2 litri jumate. Asta fiind la 8 am băut 2 litri de lichide. Când am ajuns acasă și până la 10 jumate nu a curs deloc.
și mă usura și mă îndura și m-am panicat, am zis, bă, poate mă usură, că s-o fi blocat sonda urinară. Am început să mă panichez, am început să plâng. Tata era la muncă, nu putea să mă ducă la spital, așa că am sunat la ambulanță. La ora 11, sau la 10:30, a început să curgă. A început să curgă urina. Când când a început să curgă urina, mi s-a ridicat părul pe mine și am luat-o pe mama în brațe și am început efectiv să plâng ca un copil. Deci plângeam și nu mă puteam opri, pentru că mă durea, aveam ursurimi, nu puteam să merg, nu puteam să stau pe spate, nu puteam să stau întins, nu puteam să stau fund, nu puteam să stau deoparte, nu puteam să stau efectiv în nicio poziție. Era înfiorător. Și până să vină ambulanța, mi-a trecut oarecum. A venit, mi-a luat o tensiune, mi-a luat un puls, mi-a luat saturația, toate normale și când și-am întrebat dacă usurimea e așa și a zis da, usurimea este de la spasme, de la contracții, pentru că se contractă mușchi fizici într-una și mușchi uretrei și noi săraci. O să te usure o perioadă. Cel mai important este să iei antibioticul, că dacă nu iei antibioticul, înjale. Am făcut un calcul și trebuie să iau 19 pastile pe zi. 19 pastile pe zi trebuie să iau. Și cam asta a fost ziua mea de miercuri. Zi cam nebunatică, să zic așa. Acum trebuie să stau din nou cu sonda urinară timp de 3 săptămâni, pentru că prima oară când am pus acum o săptămână jumate, pe fișa externării a scris frumos. Trebuie să scoateți sonda peste 3 săptămâni, 21 de zile. Și când mi-a introdus sonda, mi-a spus, bine, mi-a scris pe externare că trebuie să stăm 3 săptămâni. Adică săptămâna aia jumate pe care am stat deja s-a anulat. Dar acum aștept ca pe 2 iunie să mă duc la doctorul eu vreau să cred că este cel mai bun doctor din România pe treaba asta, pe fizică neurogenă. Toți doctorii pe care i-am întrebat și asistentele și Dorian Popa a zis că cunoaște pe cineva la hospital, la Royal Hospital și ei au zis că da, Cristian Persu este cel mai bun doctor pe fizică neurogenă. Cu el am șansele cele mai mari să scap de această povară pe care o duc în spate. De băieți, vreau să zic ceva. Eu sunt foarte trist. Nu mai știu ce înseamnă aia viață. Sunt un om distrus. Deci cum știați voi cu râsete, cu zâmbete, cu optimism, cu plin de viață, nu mai sunt așa, fraților. Mi-am pierdut orice motivație, mi-am pierdut orice, nu știu, orice speranță de viață, știi? Sunt foarte trist, foarte trist. Așa ceva n-am trăit în viața mea și nu mai vreau să trăiesc așa ceva vreodată. Sunt extrem de trist, băieți. Deci n-am puterea nici să plâng. Nu știu ce
viața asta. Nu știu care este planul lui Dumnezeu cu mine, dar pur și simplu eu nu mai pot, nu mai rezist. Nu mai rezist și mă rog la Dumnezeu să-mi aline suferința, să facă minune și pe 2 iunie să scape de această povară. Sper. Doamne ajută! Băieți, cam asta a fost clipul de astăzi. Și sper că v-a plăcut. Fac clipuri aproape în fiecare zi pentru că mi-ați servut update-uri de viața mea și eu îmi vin cu update-uri de fiecare dată când am ceva nou să vă spun. Și cam asta s-a întâmplat în ziua de miercuri. Cam atât a fost. Pa!